Salutare toată viața mea jocul ăsta. Dar mă sperii. Am scăpat la limită. Nu. Am două mâini, să știți. Și mai am o mână. Pentru $5 să tai o mână. Am pierdut, hai să luăm de la capăt. Că am filmat prea puțin. No game. Luăm de la capăt. Când am început jocul ăsta, m-am uitat la frate meu că a filmat. O să vă cred că o să vă las canalul în descriere. Hai că, uite că știm. Pentru $5 să-ți riști mâinile. Ce? Prima oară? Nu am perceput jocul ăsta. Așa. Mi-e frică. Îmi bat piciorul. Mai jucăm o dată. Că nu am perceput deloc jocul. Un leu, dar dacă merge odată pe poc așa. Am ajuns $10. La asta nu pricep. Las pe frate. Bă, nu știu mă, la ce la 10 lei. Nici una n-am pierdut. What the fuck? Nu, așa trebuie să apeși click. Asta te descurci tu. Și la mine să. Am pierdut o mână. Și la limita a scăpat. 5 de lei. $20 am luat. Eu i-am arătat-o Andrei că el nu-și făcea canal de YouTube dacă nu îi ziceam eu. Am ajuns la 100. La 7 am ajuns, tu? Eu am ajuns la 100 la sfârșit. Ce? What the fuck? Gata. Mai jucăm o dată, dacă murim, încheiem acest episod. Chiar vreau să văd asta. Ce troll. Am ajuns la 10, da. Încă o mână pierdută. Așa. Și cred că atât. Hai să mă jucăm o dată. O dată. Asta e singura dată. Da. Și încă o dată. Cred că ați văzut jocul ăsta la YouTuber. Știți care se uită la YouTuberul acela. Mai avem o mână. Nu e problemă. Cred că s-a blocat.
cam asta a fost. Hai să chem mai. Așa. Da, oricum, 5 minute a durat. Mamă, de câte ori te dădea. Și atât a fost pentru astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe și share pe data viitoare. La revedere!